înțelegi? Am văzut că nu duce în lipsă. Acum în drumul nostru. Acum ne lasă? Ne lasă, mami. Du-te înăuntru. Pleacă, mami? Da, mami, când vine toată lumea, pleacă. Stai, ține pe mine. Și stai cu fundul aici. Așa. Copac. Da. Uite, uite. Uite, fă cu mâna. Salut. E cabina, uite un pic. Ne-am întâlnit, da. Suntem ca avionul. Da? Așa se simte în urechi ca în avion? Da. Da? Ia. Uite, spre Hotel Peștera. O oră jumate. Da. Hai pe jos. Nu cu cabina merge. Uite babele. Care muscare vin, urcă. Bravo! Bravo! Băi, ce frumos e! Hai! Wow, cad acolo. Vrei să-mi dai mie să-ți ție șapca eu? Ți-o țin eu, ca să poți să te ții de piatră. Așa, bravo. Ți-ai risești capul. Hai la mami, Eric. Victor. Ai, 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 ai. Gura mare. Stai să Hai să dăm noi la o parte. Unde este Victor, mă? Sunt nori ăștia. Ia uite, cineva a făcut aici treaba asta. nu iasă bine. Nu iasă bine? Du-te să faci poză la oi. Uite ce nori e. Ui, și un cățel, un San Bernard acolo. Mai fost să nu ia cineva Dar de aici. asta acolo de când am trecut noi. Da. Dar are de ce să... Unde ai fost, Victor? Pe pietrele alea mari? Am fost în altă parte. Da? Și te-ai jucat pe pietrele mari? Te-ai cățărat, mami?
Ce e la Victor, măgăruș? Da. Ce de muște are la ochi. Ce vreme să faci? Să se joace. Nu te duce la spatele lui. De ce? Numai aici, la față. Păi, I-am mai. venit muștele alea, că era una lângă alta la ochi acolo. Uite că stă. Stă. Ok, hai, let's go. Da, să lăsăm. Așa, mami. Mai dai un pupic. Hai. Bye! Bye! Spune și tu, Eric, bye! Bye! Ne vedem mâine! Mâine! Ne vedem cu tine! Ne vedem mâine! Eu mă trezesc Și? o să ne vedem mâine! Da? Uite ce face măgarul ăla. Aoleu. Face baie. Nu te duce la el, Victor. De ce? Nu te duce, mami. Vrea să stea singur.